Bă, pentru cei care nu știu povestea asta, țineți-vă bine. Pentru cei care o știu, nu comentați. Fiți atenți aici. Stăteam în pat, într-o duminică, mă uitam la televizor. Jap. La televizor ce credeți? Robin Hood. Ce făcea Robin Hood? Lua de la oamenii bogați și dă-te la săraci. Și atunci... Te pup, bro, te pup. Mersi mult de donații, bro. Mersi mult din suflet. Acum, ăștia care știu, abțineți-vă. Ăștia care, o spun pentru ăștia care nu știu. Zic, mă, Robin Hood ia de la bogați și de la săraci. Cristiana la mijloc, impresionare. GG, omogene. Eric, 1 euro, mersi mult. Zic, Robin Hood. De ce zic? Și atunci ce a făcut fratele vostru? Mama cu taică-miu a strâns vreo 40 ceva de milioane pentru mobilă. Să ia mobilă în casă, să ia uși, să ia tot ce trebuie. Dar ce trebuie lui tata și lui mama mobilă în casă și uși? De ce trebuie lui mama și eu? Că noi avem uși. De ce trebuie uși? Și am luat toți banii din casă, mânca bașgura. Absolut toți banii din casă, că eu eram Robin Hood. Și m-am dus la școală. De ce trebuie lui mama și lui tata mobilă în casă și uși? De ce? Cam uși. Să deschide, să închide, nu intră curent. E ușă la... Am ușă la intrare. De ce îmi trebuie? Și am luat toți banii din casă. Toți. Am intrat. Era mai, mă. Am intrat în clasă. Am făcut ora ce am făcut. Ieșim. Iau toți copiii. Toți. Ia veniți-mă cu mine coace. Dar unde te? Să făcuse prima dată, să inventase șnițele, hamburgere. În Giurgiu erau din alea unde se vedeau hamburgere șnițele. Toți copiii veniți cu mine. Bă, tu știi cum eram? Deci eu eram Gigi pe care în clasa 1, ești prost? Haideți, băi! Haideți! Dar unde merge Marius? Veniți mă după mine, mă, că sunteți stâmpiți. Am bani, dar mă enervează, ești prost? Dar nu m-am gândit la consecințe, nu m-am gândit, bă, sunt banii. Nu m-am gândit eu să ajut copiii. Eu ajut copiii, ești nebun. Ai înțeles la modul ăsta. Și am luat toți copiii, mâncava și gura voastră. Am luat toți hamburger, pizza, alea, online offline. La unii am cumpărat și bicicletă. Că a spus, Marius, nu te supăra, dacă tot ai bani și nu știu de unde ai, poți să mă ajut și pe mine să-mi cumpăr o bicicletă? Și eu de acolo, cum mă să nu te ajut? Eu n-ajut, eu? În gândul meu, fii Robin Hood, Marius, până la capăt, fii. Marius, până la capăt e și Robin Hood, până la capăt. Zic, fă-mă, fii până la capăt. Imogene, fii până la capăt, Robin Hood. Bun. Am luat bicicleta, am luat. Toți copiii cu băi, fericiți toți copiii, mă, radia de fericire copiii. Era fericiți copii. Dar eu, așa de tâmpit am fost că am luat banii ăia, că eu chiar credeam că sunt banii mei la un moment. Atât de mult mințisem că eu credeam că sunt banii mei. Și ajung acasă. Și m-am pus în pat să mă culc online offline, pun pătura peste mine, geaba asta, nu știu ce, atât se aude. Marius! Și m-am gândit oare Robin Hood a luat bătaie în film? Că eu o iau pe bune. Zic, oare Robin Hood are vreo scenetă în film în care scapă de bătaia de la masa pe care o ia? Că pe asta pot să fac și pe asta, că banii de mobile și de uși i-am furat. Dar nu știu dacă pot să scap de bătaia asta. Deci mâncava-și gura voastră, dar nu că m-a certat. 7 blocuri de aici încolo. Deci când se plictisea mama cu tata, mă lua vecinul de la 7, venea celălalt de la 6, celălalt de la 5, celălalt de la 4, celălalt de la 3. Deci, băi, ai înțeles? S-a terminat. Atunci mi-am dat seama că a fost în fine, a trebuit să se facă ședință cu părinții. Mamă, ce eu regret că am făcut chestiile alea, ești nebun. A trebuit să se facă ședință cu părinții, oameni buni, ca să dea toți banii înapoi.
Eu nu eram bogat. Știi, Robin Hood lua de la bogat și dădea la săraci, dar eu nu eram bogat, asta era problema. La mine deschidea ușa și cădea pe perete, așa ușa. O puneam iar înapoi în alea, iar deschideam ușa, cădea pe parte. Dar am fost Robin Hood, adică, băi, Marius, fii Robin Hood, știi? La modul ăsta. Și s-a făcut ședință cu părinți. Ce credeți că mi-a făcut mie învățătoarea, mă, cava gura voastră? Deci atunci a murit o parte din mine. M-a pus în prima bancă. Erau bănci de la 2 persoane. Trebuie să bag de tristețe. M-a pus în prima bancă. În dreapta mea era Cristiana. Mi-a pus mare pancardă la gât cu mincinosul. Pentru că de ce mi-a pus cu mincinosul? M-a întrebat învățătoarea de unde am eu bani. Și cea mai bună scuză pe care am putut eu să o găsesc în momentul ăla, cea mai bună scuză pe care eu și creierul meu a perceput-o ca fiind cea mai bună scuză, a fost că eu am fost cu Steaua. În mai, oameni buni. În mai, mă! Eu am fost cu Steaua în mai. Am spus, doamna învățătoare, nu e banii la părinții mei. Eu e banii mei. E banii tăi, e banii mei. Am fost cu Steaua. Steaua tu de tare, ca o... Am fost cu Steaua, dar am făcut 40 de milioane eu, mă. Băi, ești prost? Am intrat în cartea recordurilor, mă, singurul copil de lume care a spus 40 de milioane cu Steaua. În mai. Mă, 40 de milioane cu Steaua? Hai, mă, 1 milion. Hai, mă, 2. Hai, mă, 5, maxim. 5 milioane dacă te-ai dus în toate satele, din tot municipiul Giurgiu, că sunt o grămadă sate. Dar, băi, 40 de milioane, băi, Imogene, atunci mi-am dat seama că e ceva în regulă cu mine și trebuie să schimb ceva la mine. În clasa mi-a dat. Adică, băi, 40 de milioane cu Steaua. Vă dați seama că au început toți copiii, după aia ești nebun la cap, după ce toată lumea s-a prins că e minciună, știi, adică învățătoarea cu totul, cu... Au început copiii, după aia ești nebun la cap, în pauză, dătea coate. Auzi, nu? Unde ai fost, mă, cu Steaua? La ce blocuri, mă, la alea cu uși de fier? Și eram, băi, ești cretin, ești prost? Am mințit, ești prost? Aia, ai mințit, bine, frate meu. La modul ăsta, știi? Și m-a pus în bancă, cu mare pancardă, cu mincinosul. Era atât. Deci eu eram pancardă umană, că nu mai aveam, mâini, picioare nu se mai vedeau. Uite așa, cu mincinosul, scris mare, mincinosul, adică să se vadă, mâncava-și gura voastră. Mincinosul, online, offline, mincinosul. Și au început să mă prind, băi, să mă plimbe pe hol. Ați văzut episodul din Game of Thrones când a plimbat-o pe aia dezbrăcată în episodul ăla? Pe aia mă mâncava-și gura voastră, pe regina, nu mai știu cum o cheamă pe aia. Bă, așa m-am simțit, bă, băiatule, băi. Bă, m-am simțit tu. Da, am meritat-o, băi, mâncați-aș gura. De ce? Și mă plimba pe toate holurile. Și râdea copiii de mine și eu plângeam. Era, băi, eu plângeam, era mincinos, urla pe hol. Urla. Mamă, stați că mi-a ieșit. Deci urla toți copiii. Zici că eram sărsi, mă. Toți copiii urlau pe hol. Mincinosul! Mincinosul! Din toți copiii de care urla mincinosul era Cipri pe hol. Steaua! Hai, Steaua! Hai, Steaua! Zic că îl bat pe ăsta. Zic, cred că îl bat pe ăsta. Ești nebun la cap. Bine, vorba, bine. Zic, cred că mă bag cu ăsta, că s-a terminat. Nu se mai... Tot, mincinosul! M-a enervat ăla cu Steaua lui, ești nebun la cap, nu, că eu țin cu Dinamo la modul ăsta, da. Dar m-a enervat toată lumea, striga mincinosul, a strigat Steaua pe hol, în fine, nu mai contează. Ăla era Zic, băi, prostule, vezi că toată lumea strigă mincinosul, strigă și tu, ești prost? Dacă tot strigă mincinosul, ce treabă are cu Steaua, ești prost? Am furat bani de la Steaua, ce dracu, am furat bani lui Gigi Becali. La modul ăsta. Cred că m-am uitat că singurul ajutor pe care am vrut de la care am vrut să am un ajutor psihic a fost Cristiana, că m-am uitat așa în ochi, cu o lacrimă din aia care îmi curgea așa pe obraj, ai înțeles? Și m-am uitat așa la Cristiana și era așa, îi spuneam, ajuda-me, ca în telenovelile alea, ajuda-me, por favor, ajuda-me. Cristiana mea auto. Bun, s-a dus. Atunci mi-am dat seama că s-a dus Cristiana de tot, care are mult mai multe șanse. Hai Steaua! Hai Steaua! Hai Steaua! Zic, are mai multe șanse ăsta. Și s-a terminat, oameni buni. Dar atunci s-a tras linie, să știa deja care e prostul clasei până a început și a venit Stan. Când a venit Stan, mi-am dat seama că am o șansă.
Dar nu la Cristina, la viață. Nu la Cristiana. Mi-am dat seama că mai am o șansă. Ați înțeles? De ce? Gândiți-vă că Stan, în clasa 3-a, fura capace de la canalizare, oameni buni. Deci gândiți-vă cu ce bătaie era între mine și... Dar până și Stan avea note mai mari ca mine. Deci până și Stan. Deci gândiți-vă că noi aveam un cec. Un cec care... Noi așa primam alocația, știi? Pe cecul ăla. Andrei vine 40 de milioane, pe tine pot erau bani. Bine, n-am cheltuit. Andrei n-am cheltuit 40 de milioane. Cred că maxim 7 milioane din ea am cheltuit. Știi, nu am cheltuit toți banii atunci. În fine. Și noi aveam un cec. Ați înțeles? Un cec pe care ne semna doamna învățătoare. Și cecul ăla dătau la părinți și de acolo luam banii alocați. Știi? Era un cec. Noi nu știu cum primiți voi bani acum pe card sau cum îi primiți online, offline. Să-i donați lui Pican. Haideți mă copii, donați, că sunt fantome în casă. Vă rog din toată inima mea. Glumești, Picane, te iubesc, să nu te speri pe mine, viața mea, te pup. Așa, și... Așa, ce râdărist. Da, hai, man. Copii, e coronavirus, mi-am făcut bunker. Veniți la mine în bunker să vă ajut pe toți. În fine. Și era cecul care se semna, care online, offline. Și acum vine măsa lui Stan la școală să-i semneze cecul ca să ia banii de alocație. Alocația era în jur de 15 lei sau nu știu cât era, 10 lei, 15 lei, 150 de mii. Mersi mult pentru donație. 150 de mii sau ceva în gen. Nu, că nu era 15 lei, era 150 de mii, 100 de mii sau la modul ăsta. Și așa se vorbea. Așa erau bani. Și vine Stan, care Stan e Black Eyed Peas, ați înțeles? Era Stan. Al meu era Black Eyed Peas. Și... Dar nu te gândi că, uite că am văzut acolo pe chat. Dom'le, era 12 lei. Bă, erau 100 de mii. Dacă o ia 100 de mii, gen, făceai foarte multe, bro. La modul făceai foarte, foarte multe chestii. Foarte, foarte multe. Foarte multe. Deci avea o valoare banii excepțională. În fine. Și vine măsa lui Stan. Vine Stan, era în bancă. Acum învățătoarea ce credeți că trebuia să facă? Să spună data nașterii lui Stan și să semneze. Măsa la catreza lui Stan și auzi ce spune învățătoarea lui Stan. Doamnă, spuneți și mie data de naștere a fiului dumneavoastră. Câți ani are fitul? În momentul ăsta a făcut o măsa pe asta, s-a întors la Stan. Stane! Câți ani ai, mă? S-a dus, mă, s-a terminat. Băi, s-a terminat. Deci atunci a fost, băi, culme, mă. Bă, s-a terminat. Bă, cu dracu să nu știi câți ani are fitul, ești prost. Deci, bă, s-a terminat. Când s-a întors, s-a uitat la fitul și a... Stane! Câți ani ai, mă, că nu știi astea? Deci, băi, e gata, mă. Băi, e gata, ești nebun, s-a terminat. Bă, s-a terminat, ești prost. Deci, bă, s-a terminat. S-a terminat. No tengo dinero, no tengo alea. Când a făcut o Stan pe asta, bam, a băgat capul în pământ, s-a terminat. Ce să mai facă? Cum să mai facă, ești nebun? N-avea cum să mai dea, mă.